Și cred că asta este viteza de la care nu mai simți ploaia înăuntru. Mă sperie, bă, plouă foarte, oh my god! O să decapotăm din nou mașina. Tetiera de lângă mine încă nu are niciun strop de ploaie. Astăzi am decis să mă sacrific în numele științei. Îmi place incredibil de mult timoneria, este foarte precisă și foarte scurtă. Mă face să mă gândesc să-mi iau și eu un short shift kit pentru mașina mea. Vorbim de o greutate de 960 de kg în cea mai de bază versiune. Era să calc o vrăbiuță. Mulți producători confundă cât de greu învârți de volan cu feedback. Cred că am descoperit cea mai bună servodirecție din industrie în acest moment. De cele mai multe ori, cele mai bine vândute produse nu sunt neapărat cele mai bune, ci întrunesc un anumit set de condiții pentru a mulțumi o plajă mare de oameni mediocri. Astăzi e posibil să mă vedeți wood spre foarte wood. Și nu o să fie din cauza de emoții, din cauza de entuziasm, ci o să fie din cauza de nebunie din capul meu. Pentru că astăzi testăm până la ce viteză poți să mergi cu mașina decapotată pe timp de ploaie fără să te faci ciuciulete. Hai să pornim! Și probabil o să vă întrebați de unde mi-a venit ideea asta. Păi a venit din frustrare, pentru că zilele astea am și eu o decapotabilă la test. Și așa cum se întâmplă de foarte multe ori, atunci când am decapotabilă la test, plouă. Așa cum plouă și acum. Și asta mi-a dat o idee. Eu am tot văzut în presă, am văzut la Mythbusters articole care testau teoria conform căreia dacă mergi cu o anumită viteză prin ploaie cu mașina decapotată, nu o să fii plouat excesiv de tare, să spunem. Deci poți să mergi prin ploaie fără să te uzi. Și am zis, băi, hai să facem experimentul ăsta, să vedem cum se comportă mașina pe care o am eu la test și în ce condiții putem să replicăm condițiile testului, ca să fac o repetare pleonastică aici. Așadar, astăzi, de la bordul lui Mazda MX-5, o să încercăm să aflăm cu ce viteză trebuie să mergi, astfel încât să nu te plouă atunci când plouă afară, dar tu vrei să mergi decapotat. Sună interesant? Sună. Eu deja sunt udat, m-am stropit un pic pentru că a început să plouă un pic mai tare în spate. Am ieșit din zona de ploaie ca să pot să fac această premisă, să vă spun despre ce este vorba. Dar ne vom întoarce în acea zonă ca să vedem cu ce viteză trebuie să rulezi pentru a nu te ploua. Așa că stați lângă mine, pentru că vreau să facem acest experiment împreună, să vedem la ce viteză ajungem și la ce concluzie ajungem. Dar vreau să vă spun și tot ce trebuie să știți despre această minunată mașină, respectiv Mazda MX-5, care pentru anul 2024 a primit câteva update-uri care o schimbă destul de substanțial, deși la suprafață ar putea părea că nu s-a schimbat nimic. Așadar, întrebarea de astăzi este: cât de adevărat este mitul conform căruia dacă mergi cu o anumită viteză nu o să fii plouat în mașină dacă ești cu o decapotabilă, în timp ce afară, bineînțeles, plouă. În momentul de față o să facem în felul următor. O să urmăm 3 trepte de viteză, da? O să începem cu 60 de km pe oră, să vedem ce se întâmplă la viteza aceasta. O să folosim tetiera scaunului din dreapta ca punct de reper în acest sens. În momentul de față avem 60 de km pe oră, plouă afară și, sincer, mă simt destul de ok. Nu simt foarte multă ploaie la interior. Da, se simte un pic. Au început să apară stropii și prin mașină. Zic să creștem viteza la 70 de km pe oră și o să folosesc cruise control-ul pentru chestia asta, ca să fiu și mai precis, dar și ca să îmi iau o grijă de pe umeri. La viteza asta deja începe să se simtă mai puțin ploaia. Începe să plouă din ce în ce mai tare în față, văd că lucrurile se înrăutățesc, dar în continuare eu nu simt foarte multă ploaie la interior. Tetiera de aici, din dreapta, are 3 stropi pe ea, o să o ștergem iarăși ca să avem un punct de referință. Așa. Da, sunt câțiva stropi. Haideți să creștem viteza la 80. Iarăși
ștergem punctul de referință, plouă destul de tare afară și cred că asta este viteza de la care nu mai simți ploaia înăuntru. Oricum, având în vedere cât de tare plouă, nu știu dacă vă puteți da seama pe cameră, mă simt destul de uscat aici la interior, inclusiv într-o astfel de vreme. Ștergătoarele în momentul de față merg destul de repede, iar eu încă mă simt destul de ok aici la interior. Problema cu mașina asta, pe care o folosesc eu pentru că asta am la dispoziție, este că nu e prietenoasă cu persoanele mai înalte. E o mașină foarte mică, eu abia am încăput în ea și dacă stau complet drept, capul meu ajunge la nivelul plafonului și atunci normal că o să am probleme cu apa, pentru că de ce mașinile decapotabile pot să meargă prin ploaie și tu să nu te uzi foarte tare la interior? Pentru că se creează niște curenți de aer care practic dislocă sau întrerup circulația naturală a stropilor de apă, da? Ei, și acești curenți de aer o să împrăștie apa practic în jurul tău. Bineînțeles și în funcție de viteza pe care o ai. Acum la 80 eu mă simt destul de ok la interior. Hai să dăm la 90. La 90 e și mai bine din punctul meu de vedere. La 90 mi se pare că deja zboară foarte mult aer în jurul tău și stropii de ploaie e drept. Nu o să poți să faci asta în condiții de ploaie torențială. Tocmai m-a speriat un om și m-a făcut să încetinez și asta înseamnă că ajunge mai multă apă în cabină, dar nu o să poți să faci asta în condiții de ploaie torențială. Dar în momentul de față nu plouă atât de tare cât să mă sperie, bă, plouă foarte tare, oh my god, trebuie să închid. Ah! Ah! God! Ok, cum vă spuneam, ideea este să nu exagerezi. Plouă acum torențial, ștergătoarele abia fac față. Nu știu dacă auziți cât de puternică este ploaia. Și da, în astfel de condiții să mergi decapotat nu prea se poate, pentru că sunt și stropii foarte mari și sunt foarte deși. Și acel curent de aer de care vă spuneam, care îi dislocă de pe traiectoria lor naturală, nu o să fie destul de puternici încât să îi oprească. Dar, iată, s-a mai liniștit ploaia. Asta înseamnă că o să revenim la experiment. O să decapotăm din nou mașina. Nu știu dacă pot să o fac la viteză atât de mare. O să încetinesc un pic ca să las plafonul jos. Iar începe ploaia. Da, e foarte complicat de făcut un experiment de genul ăsta. Mult mai complicat decât mă așteptam, pentru că, ce să vezi, ploaia asta nu este constantă. Dacă era o ploaie de aia mocănească, clasică, cred că lucrurile ar fi fost mai ușor de făcut. Dar în momentul de față variază un pic volumul, așa că mă parcă s-a mai stabilizat un pic. O să încerc să opresc, să dăm jos iar acoperișul. Unde rămăsesem? Da. Rămăsesem la 80-90 de km pe oră. Acum avem 80. O să accelerăm puțin. 90 de km pe oră. La 90 de km pe oră, tetiera de lângă mine încă nu are niciun strop de ploaie. Ceea ce îmi spune că dacă ai peste 80 de km pe oră, ar trebui să fii safe, cel puțin în Mazda Miata sau Mazda MX-5 ND. Pentru că aceste viteze pot să varieze în funcție de caroseria pe care o ai, în funcție de, nu știu, poziția pe care o ai în mașină și așa mai departe. Ele cu siguranță vor varia în funcție de acești factori. Dar eu acum am 90 de km pe oră și nu văd foarte mulți stropi în mașină, adițional pe lângă cei pe care i-am simțit mai devreme. Hai să mergem mai repede un pic. Iarăși, la 100 de km pe oră lucrurile par super liniștite. S-a mai liniștit și ploaia, dar ideea este că nu am mai văzut stropi de apă pe tetieră pe care o folosim drept punct de referință, să spunem, da? Am șters-o, am curățat-o, iată că nu mai sunt stropi de apă pe ea. Și dacă ar fi fost să fie o problemă, cu siguranță am fi văzut aici apă. Bine, și pe fruntea mea, dar deja nu se mai pune. Astăzi am decis să mă sacrific în numele științei, da? Deci cam așa stă treaba, dragii mei. Din câte se pare, la 100 de km pe oră sau peste 80 mai exact, nu mai ai probleme cu ploaia într-o decapotabilă. Repet, asta nu se aplică în cazul
ploi torențiale, pentru că acolo nu o să mai facă față curentul de aer, așa cum vă spuneam, și cel mai probabil o să ai parte de ceva precipitații și în cabină. Dar momentan sunt satisfăcut de rezultatele experimentului nostru. Dar asta nu este tot, pentru că astăzi vreau să vă vorbesc și de mașina pe care o conducem și ce s-a schimbat pe ea, ce ar trebui să știi despre ea și de ce mie mi se pare una dintre cele mai distractive mașini pe care poți să ți le cumperi în acest moment. Așadar, despre ce este vorba? Trebuie să vorbim repede pentru că s-a făcut deja beznă, vine o furtună groaznică peste București și plouă deja, așa că trebuie să ne grăbim. Mazda MX-5 a primit un update tehnic, dar și vizual, un fel de al doilea facelift, dacă vreți, acum înainte să iasă din producție. Este denumită tehnic, codul ei este ND3 și este mai mult decât pare de la prima vedere. Pe partea vizuală nu s-au schimbat foarte multe lucruri. Vei vedea, dacă ești un fan Mazda, că farurile au o semnătură luminoasă și o formă un pic diferită acum. Proporțiile mașinii rămân în schimb la fel, toată caroseria a rămas la fel, iar în spate avem iarăși stopuri cu un design subtil diferit, dar dimensiunea a rămas la fel, mașina este la fel de mică, puteți vedea că mă pot sprijini așa pe ea. Și lucrurile cele mai importante care s-au schimbat sunt ascunse de ochii privitorilor. Pe lângă ceea ce v-am spus deja, mai avem parte de jante cu design nou, pe modelul acesta fiind unul Homura de top, cel mai bine echipat pe care poți să-l cumperi. Avem jante BBS pe 17 care arată foarte bine. În spatele lor puteți observa frânele Brembo, iarăși parte din acest nivel de echipare foarte înalt și îmi plac foarte multe trielele roșii din spatele jantelor. Roțile sunt în continuare destul de micuțe, avem lățime de 205 și față și spate și cred că asta a fost făcut intenționat pentru că mașina poate să rupă aderența foarte ușor, mai ales pe puntea spate. La interior am primit un sistem de infotainment nou, bine, o evoluție a sistemului pe care îl știam deja de pe modelele Mazda dinainte. Vorbim și de conectivitate Android Auto și Apple CarPlay fără fir, pe nivelul de top. Avem un ecran în partea din stânga a instrumentarului de bord, în rest avem indicatoare analogice și la interior o să observi și două butoane noi poziționate chiar aici în stânga volanului. Butoane care spun că pe mașina asta s-au modificat mai multe lucruri, nu doar chestii de ambalaj. Încă o chestie, avem pe acest model niște scaune Recaro care iarăși sunt disponibile pe nivelul de echipare de top, care arată excelent, dar nu sunt neapărat pentru oricine. De altfel, mașina asta nu este pentru oricine, este pentru un pasionat și un pasionat care nu are 1,84 și 200 de kg. Bine, nici eu n-am 200 de kg, dar îmi este foarte, foarte greu să încap în această mașină, așa cum se întâmpla și în celelalte clipuri cu Miata de pe canal. Principala mea critică cu privire la scaun este că șezutul este destul de îngust, probabil era și o chestie de spațiu la interiorul mașinii și fesele mele nu stau chiar foarte bine. Spațiile de depozitare sunt foarte limitate, așa cum deja probabil știați. Dar vă spuneam că în stânga volanului avem două butoane noi, foarte interesante. Unul care arată posibilitatea de a dezactiva DSC-ul sau controlul tracțiunii și unul care arată la fel, dar mai are și un steag lângă el. Asta îți spune că niște lucruri s-au schimbat sub foaia metalică numită caroserie a acestei mașini. Și da, avem modificări interesante și acolo și o să discutăm imediat ce ne punem la drum despre ele. Știu că poate părea că am fost un huligan acum, dar este mult prea simplu să faci puntea spate să scârție de la bordul acestei mașini. Pentru că, așa cum vă spuneam, e o mașină făcută pentru pasionați, pentru cunoscători, pentru cei care chiar vor să conducă. De asta avem cele două butoane pentru controlul tracțiunii în stânga. Unul dintre ele oprește controlul tracțiunii complet, în timp ce celălalt îl oprește parțial. Cam cum am văzut pe modelele BMW M, care au două setări pentru DSC, una care oprește complet controlul tracțiunii și una care te lasă un pic să te joci cu puntea spate. Ce vreau să menționez aici este faptul că chiar și dacă ai DSC-ul pornit complet, puntea spate va fi în continuare foarte
jucăușă, pentru că așa a fost ea gândită. A derapat aici mașina la schimb. Și este o plăcere absolută să treci prin turele numeroase ale acestei mașini și să schimbi treapta cu această cutie de viteze manuală. Hai să vorbim despre partea de bază, da? Deci despre ce este vorba în Miata, în cazul în care nu știți. Este un roadster, da? 2 locuri decapotabilă, punte motrice spate, așa a fost întotdeauna, așa va rămâne, deci va fi extrem de distractiv de condus. Distribuția greutății 50-50 și pe acest model avem un motor de 2 litri, 4 cilindri în linie, benzină, bineînțeles, Skyactiv G, care face 184 de cai putere și 205 Nm. Cuplu conectat la o cutie manuală, care este absolutamente genială. Îmi place incredibil de mult timoneria, este foarte precisă și foarte scurtă. Mă face să mă gândesc să-mi iau și eu un short shift kit pentru mașina mea. Pe lângă asta mi se pare că are un feeling foarte mecanic așa atunci când schimbi treptele. Mi se pare extraordinară. Ce nu îmi place este măciulia asta foarte mică. Te face să crezi că ții, nu știu, o chestie de jucărie în mână, dar nu e cazul, nu e nimic de joacă aici. Bine, e și de joacă dacă e să fim complet sinceri, că noi ne jucăm cu mașinile astea. În gamă mai ai și un motor de 1.5 de 130 de cai, ai și o transmisie automată la dispoziție, dar cred că dacă le iei pe celelalte, nu ai același efect wow în mașină așa cum ar trebui. Da, și 130 de cai s-ar putea să fie de ajuns, pentru că unul dintre principalele avantaje ale Miatei în general țin de faptul că este foarte ușoară și au reușit de-a lungul timpului să o facă incredibil de ușoară. De asta este și atât de mică. Vorbim de o greutate de 960 de kg în cea mai de bază versiune, dar pe măsură ce adaugi opționale și chestii pe ea, ajungi până la un pic peste o tonă. Și ai 184 de cai, adică oricum vei avea destulă putere pentru cam orice fel de situație. Ai un raport de... era să calc o vrăbiuță. Ai un raport de undeva la 5 kg per cal putere. Ce s-a schimbat pe Miata? Păi, la un moment dat, unul dintre supplierii companiei a informat Mazda că unul dintre motorașele de la sistemul de servodirecție asistată electric de pe MX-5 va trebui schimbat din motive de cost, producție, în sfârșit. Iar că noul motoraș va avea alte setări. Iar cei de la Miata au trebuit să reconfigureze practic servodirecția din acest motiv. Au trebuit să îi facă un pic de fine-tuning. Iar asta s-a dovedit a fi o oportunitate pentru inginerii japonezi care au zis: hai să facem mai multe modificări. Dacă tot modificăm servodirecția, mai facem câteva modificări și spunem că facem un facelift. Ce s-a întâmplat practic? Servodirecția a fost upgradată și a fost îmbunătățită și chiar se simte față de NDO pe care l-am condus, cred că anul trecut sau acum 2 ani, nu mai știu, destul de recent oricum. Mi se pare că nu mai are un unghi mort în punctul de mijloc, deci imediat cum ai mișcat de volan se întâmplă ceva cu servodirecția. Este perfect echilibrată din punct de vedere al greutății atunci când al efortului necesar pentru a învârti de volan, da? Deci nu este foarte ușoară, nu o să învârți volanul ăsta cu un deget, dar nu este nici prea grea, pentru că mulți producători confundă cât de greu învârți de volan cu feedback. Nu asta înseamnă. Doar pentru că faci volanul să se învârtă mai greu, nu înseamnă că simți și mai mult din ceea ce se întâmplă cu roțile. Pe Mazda Miata, pe această versiune, cred că am descoperit cea mai bună servodirecție din industrie în acest moment. Este perfect echilibrată, nici prea grea, nici prea ușoară și pentru un sistem asistat electric mi se pare că am și un pic de feedback. Ceea ce este extraordinar în această eră în care suntem obișnuiți cu sisteme de servodirecție care pur și simplu le poți acționa cu un deget sau cu degetul mic de la mâna stângă, dacă ești dreptaci, și viceversa dacă ești stângaci. Deci servodirecția mi se pare o îmbunătățire uriașă. Am tot timpul informații de la suprafața de rulare. Sunt informat cu privire la ce se întâmplă cu suspensia față, ce grope am luat, cât de mult am virat și așa mai departe. Al doilea lucru la care s-a lucrat a fost diferențialul cu alunecare limitată. Mașina aceasta este echipată cu acest nou diferențial și din momentul în care m-am apucat de condus, mi-am dat seama că ceva s-a schimbat pe puntea spate. Ceva ce n-am spus multor oameni și mi-e greu să accept pe cameră este faptul că pentru prima oară când m-am învârtit cu o mașină, fără să vreau, da,
a fost cu Mazda Miata ND prima versiune, nu facelift-ul, prima versiune. Și a fost o combinație de factori interesantă acolo, pentru că rulam pe un carosabil umed, iar prima versiune de ND avea suspensia mult mai moale, mi se pare mie, decât asta. Deși nu s-a recunoscut în mod oficial că s-a umblat și la amortizoare, mie mi s-a părut că a fost prima versiune și chiar și a doua, primul facelift dacă vreți, erau mai moi pe suspensie decât asta. Asta mi se pare o mașină mult mai închegată și mult mai rigidă. Pe lângă faptul că mașina era destul de moale și se înclina destul de mult pe viraje, avea și o tendință nativă, să-i spunem, de a supravira. Și parte din această tendință venea de la diferențialul cu alunecare limitată, asimetric, pe care îl avem în continuare pe mașina asta, dar la care s-a lucrat. Și în ce sens s-a lucrat? Acum, aparent, acesta închide mai mult pe decelerare și deschide mai mult pe ieșirea din viraj. Și în felul ăsta, mașina va supravira mai puțin. Pentru că era, într-adevăr, puteai să fii foarte ușor amăgit de ea în viraje mai ales și tendința ei de a supravira era destul de evidentă. Și mi se pare că în momentul ăsta versiunea pe care o avem aici, ND3, este cea mai precisă dintre toate și cea mai echilibrată, pentru că îți permite să accelerezi mult mai devreme în viraj și să frânezi mult mai târziu. Și mi se pare că dacă ar fi să le compari, o să scoți timp mai buni cu mașina asta. Mi se pare un pic mai bine așezată per total. Deci munca inginerilor se vede. Întrebarea este, un șofer normal ar simți chestia asta? În primul rând, cred că nu este relevant. Diferențele sunt mici, într-adevăr, și le vor observa doar anumiți oameni. Dar, din punctul meu de vedere, doar oamenii ăia vor conduce și vor fi interesați de mașina asta. Pentru că asta chiar este o mașină pentru un anumit tip de client, așa cum vă spuneam. Nu este pentru oricine, nu e o mașină practică, ai 130 de litri de spațiu în portbagaj, da? Nu este o mașină mare, e o mașină mică, e o mașină pe care ți-o cumperi să fie jucăria ta, cu care te distrezi în weekenduri, cu care te distrezi pe circuit și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, nu o să observe toată lumea schimbările astea, dar cei care sunt cu adevărat interesați de mașină le vor observa. Și dacă mă întrebați pe mine, mașina asta rămâne un etalon din punctul meu de vedere. Îmi place incredibil de mult. Îmi place tot la ea, e făcută așa cum trebuie pentru un pasionat adevărat. De la modul în care se simte timoneria, până la cum se aude motorul, până la modul în care lucrează diferențialul pe spate, până la faptul că poți să turezi până la 7500 de rotații pe minut. E făcută să te bucuri de ea. Și se simte foarte visceral, așa, vibrează schimbătorul ăsta, motorul vibrează, se simt vibrațiile foarte puternic în mașină, mai ales când folosești start-stop. Am observat că în trafic, când pornește motorul, vibrează destul de tare, dar tot e făcut intenționat. Dacă deschizi capota, vezi cât de curat și de bine executat e motorul. O să observi cât de calitative sunt materialele folosite acolo. Nu vezi plastic ieftin, nu vezi improvizații. E totul făcut cu o grijă foarte mare pentru atenție. Și asta o să găsești numai la anumite mașini, cum este și Mazda MX-5. Trebuie să punem acoperișul. Apropo, cel mai rapid mecanism pentru un acoperiș de decapotabilă și gata. Iar m-a fugărit ploaia, m-a prins din urmă. Da, personal, mi se pare că asta este cea mai bună versiune de Miata făcută până acum. Și este o mașină pe care trebuie pur și simplu să o experimentezi ca să înțelegi de ce toată lumea respectă atât de mult aceste mașini. Din păcate nu s-a bucurat întotdeauna de popularitatea pe care o merita această mașină. Dar de foarte multe ori se întâmplă așa. Lucrurile cu adevărat calitative nu sunt apreciate la adevărata lor valoare sau poate costă prea mult pentru a fi apreciate de toată lumea și pentru ca toată lumea să se bucure cum trebuie de ele. De cele mai multe ori, cele mai bine vândute produse nu sunt neapărat cele mai bune, ci întrunesc un anumit set de condiții pentru a mulțumi o plajă mare de oameni mediocri. Da? Te uiți la niște volumuri foarte mari, de cele mai multe ori acolo găsești mediocritatea. Produsele de nișă vor fi de foarte multe ori apreciate doar de anumiți oameni.
Din păcate pentru mine, eu nu încap în mașina asta, pur și simplu nu încap. Și nu este primul exemplu pe care l-am de genul acesta în viața mea, de mașină care îmi place foarte mult și nu încap. Și este foarte bine că am vrut să-mi iau un Fiat 500 Abarth, iarăși o mașină incredibil de distractivă, dar pe care n-am putut să mi-o cumpăr pentru că nu am încăput în ea. Ei, aici este încă un exemplu de astfel de model, pentru că, observați, ating plafonul și scaunul mă strânge, nu prea am loc să mă mișc în ea. Dacă vreau să ajung în torpedou, nu pot, aici e torpedoul, apropo. Mi-e greu și să pun acoperișul pe mașină. Sunt câteva chestii care mă fac să fiu reticent la chestia ei, dar ea se conduce absolut extraordinar. Și frânele, iarăși, frânele ți inspiră o foarte mare încredere. Îmi place că ai feedback în ambreiaj. Ai un feedback extrem de interesant. Simți imediat cum cuplează ambreiajul, poți să faci și heel and toe foarte ușor, poți să scoți spatele de pe trasa ideală foarte ușor, cum am făcut și eu mai devreme. Deci este absolutamente genială această mașină și da, ar trebui să o folosești decapotată pe cât posibil. Eu chiar o să decapotez acum, că am ajuns într-o zonă în care nu mai plouă. Eu întotdeauna când am o mașină decapotabilă la test, merg cât se poate de mult decapotat cu ea. Și atunci, care sunt concluziile cu privire la Mazda MX-5 și la experimentul nostru? Așa cum v-am spus, dacă mergi cu 80-90 de km pe oră, deja nu mai simți ploaia la interior, dacă nu e ploaie torențială, și mașina asta este absolutamente genială. Dar are și un preț pe măsură, nu vă gândiți că este ieftină, este absolut normal să fie așa. 40.000 de euro costă cea pe care o vedeți aici, pentru că este versiunea de top, cu culoarea nouă opțională inclusă, acest gri care arată foarte bine. Dar prețul încep de la 31.000 de euro. Diferențele sunt în nivel de echipare, bineînțeles. Pe versiunea de bază de 31.000 de euro primești jante pe 16, nu primești sistemul de frânare Brembo, nu primești aceste scaune. Sunt câteva diferențe. O recomandare pe care o am: neapărat încercați să vă luați, și am spus asta la foarte multe mașini cabrio, întotdeauna încercați să vă luați mașinile astea cu sistem de audio de top, pentru că atunci când decapotezi mașina, ai nevoie de un sistem puternic ca să mai auzi ceva din muzică. Și aici avem sistemul audio Bose, care este absolut excelent, mi se pare că se aude incredibil, cu difuzoare integrate în tetieră, iarăși o chestie foarte mișto. Deci diferențele sunt foarte mult de nivel de echipare, dar chiar și la 31.000 de euro primești același motor, aceeași cutie, același ambreiaj genial, aceeași distribuție a maselor, da? Deci ai motive să o iei la prețul cel mai mic dacă vrei. Acum, aș vrea să-mi spuneți voi în comentarii dacă v-ar interesa o astfel de mașină. Cu siguranță pe toți ne-ar interesa, dar nu toți ne-o permitem. Partea bună este că Mazda Miata este în producție de peste 30 și ceva de ani și poți să găsești modele mai vechi care sunt cel puțin la fel de distractive, la prețuri foarte avantajoase pe piața second hand. Am și făcut review cu un astfel de model, îl găsiți la mine pe canal, v-am spus și la ce să vă uitați dacă vreți să vă luați una. Așadar, până data viitoare, sper că v-a plăcut experimentul, nu uitați de like, share, subscribe și bineînțeles nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!